Bun, filmăm. Avem două filmări pe YouTube, una în telefon și asta vine încă a doua în telefon. Și le bag pe toate, în total o să fie 4. Uitați-l și pe Bebe, pe mine, pe Denis, care e fricos. Am coborât pe pula mea. Da, de urcat te urc șofer. Păi nu mai sunt, tu ești mai înaltă de dreapta. Poți să sari. Ține, că acum am chiar de cea. Știu ce. Stai, mă. Filmezi, nu? Da. Nu fumează, mă, filmează. După mine. Asta moală învățat. Se cadă de sus. Ia. Asta ai vrut să faci. Deci am pus mâna fix pe o piatră. Nu pot. Mă alunecă mâinile. Bă, aici au fost fain. Ține asta, Denis, și tu. Filmează aici, bă! Da, aici. Urcă și fă și tu asta. Ce dracu? Un flip-flop. Ce? Un flip-flop. Flip-flop. Eu nu fac flip-flop. Ăla fac ce ți-am arătat ieri. Ăla ce zis, Bebe, că e? Că am uitat. Ce zis, Bebe, că e? Ce? Ăla care ți-l-am arătat ieri. Ce, mă? Ține să-ți arăt. Dă-te, mă. N-are nu știu ce. Știu că ăla ce? Ceva gen? Dar n-am. Ceva gen flip-flop. Într-o parte. Flip-flop comun mai are. Da? Dar le-am pus pe amândouă jos. Cumva? Da, ține, Denis. Atunci, că coborâm eu. Deci merg în jos, da? Da, ține. Ține, că trebuie să mă duc jos. Stai să le arăt înălțimea. Îi moare. Deloc, e mică ce. Ce că se vede de mică? Bă, chiar că se vede ceva. Se vede mică. Da, uite-te încolo. Hai că până nu vine un polițai. Da, dă-te. Știi că atunci a venit ăla. Acum. Bă, chiar așa mare, dar poți să știi că... Ține. Sac și eu. Bebe. Filmează-mă aici. Dacă filmez eu. Filmezi tu? Filmez eu. Na, faci un backflip de acolo. Da, fac o pulă de acolo, că e prea mare. Nu de aici, mă, ziceam. De jos. Dar și eu? Acolo. Dă-i! Hai-ți-mă. Hai, mă, să... Dă-i, Bebe, un backflip, că ne pierdem timpul. Dă-i, mă! Da, da. Și un rol jos. Nu fac. Dă-mi pula mea de... Ține. Bebe, de ce au făcut site? Vreau să fiu eu ăla care filmează și voi să faceți. Da. Ok. Cu ce așa să-mi facem? Ce o să mai facem? Facem bine. Mai faci tu? Ai, ce de dacă am pus fobia aia? N-ai, ce faci? Backflip. Ce de... Mai era la... Da. Ce faci? Da-te. Un site flip din partea casei de aici. Căcat! Nu zic că faci să-i flip-ul de acolo. Da. Că l-ai mai făcut odată atunci, când a fost prostul ăsta de Denis. Da, cu rostogol. Câte minute am filmat? 4 minute 35.